Salutare, numele meu este Adi și bun venit la un episod din Clash of Clans. În acest episod voi ataca cu Witch, 100% voi face acest event și dacă nu prea mai joc Clash of Clans, însă ăsta este unul mișto cu Witch. Cred că o să atac și după ce îl termin, pentru că costă doar 25 de dark și sunt foarte buni Witch, după cum ați văzut și în episodul ăla cu 200 de abonați. Nu pot ataca cu full Witch pentru că voi da fail, asta e clar. Au început mult să atace cu Witch, de când a început eventul, m-a atacat și unul după cum vedeți cu 10 Witch. Pentru că nu are cum să atace cu full pentru că dă fail. După cum vedeți s-a întâmplat să fie 10 Witch, 10 arcași, 10 giganți, 10 wizard. Am 10 Witch, 10 arcași să scot din castel, 10 giganți să-i pun în față și 10 wizard. Să vedem dacă avem orice, măcar parcă avem dacă am cerut. Nu sunt foarte buni pentru că sunt doar de level 2, însă decât nimic sunt buni. Dar aici este o problemă pentru că am uitat de spell-uri. Mai am nevoie de un heal și de un rage. Pun pe pauză și revin când se fac. Am revenit. Și pentru mine a durat doar o secundă pentru că am zis hai să dau 18 diamante să dau un atac. Bun. E un TH9 puțin raj. E un TH9 destul de raj. Nu are rost să pun câte un witch, câte un gigant, pentru că vreau să dau un atac ca lumea, chit că nu e absolut. Ăsta nu prea ar trebui să aibă în castel normal, fiindcă are colectoare plin. Hai să vedem ce reușim să facem. Și arăcăm și King. Și acum, momentul frumos, Witch în acțiune. Hai să vedem și pe ăștia. Am atacat doar o dată cu Witch. Nu poți să ataci mereu cu Witch pentru că costă 250. Deci dacă nu era eventul ăsta, chiar m-a bucurat când am văzut acel event, adică o să înceapă eventul cu Witch. Chiar mi s-a părut frumos, foarte frumos. Sunt buni, n-ai ce să zici, sunt buni. Însă nu poți să ataci full ei, ca la orice carte. Când am pus atunci topul ăla cu top 8 trupe de or, am pus golemul, de asta nu înseamnă că poți să ataci cu full golem, pentru că nu ai cum să dai 3 stele și dai fail. Mamă, numai aici am uit. Și giganții sunt foarte importanți, sunt un fel de scut. Și un golem aș putea băga în locul giganților. Dar nu prea au rămas multe. Defensiva nu mă direct scheleții. Asta e bine. Am aici cred o grămadă de scheleți. Au mai rămas ceva witch. Spawnează câte 4 scheleți în witch. Plus că sunt 10, am spawnat o grămadă. Da, l-am nenorocit pe ăsta. Oh, mamă, ce am aici. A, bine, dacă era maxat, nu cred că îi dădeam. Cred că îi dădeam 2 stele, deci dacă le dădeam și pe alea. Păi cât am luat, că nu mai știu. Am luat, cred că dark înapoi. Dacă nu puțin de tot mai mult și 400.000 de gol și elixir în atac bun. Nu i-am pus aici la făcut, dar să-i punem aici edit. Deci aveam de atunci witch. 10 giganți, 10 arcași și 10 wizard. Pam. Gata. Nu? 250 de dark. Atâta costa un witch, așa eu fac 10. Revenim când se fac trupele. Trupele s-au făcut. Cred că l-atacăm pe ăsta pentru dark. Bine, trupele aproape s-au făcut, adică mai trebuia 2 witch, dar m-am plictisit tot să aștept. Să-l atacăm pe ăsta. Da, dar nu dau mult, adică iau dark-ul, dar după îmi dau mult. Nu are rost. Dăm la altul dacă e. Videoclipul ăsta cred că o să-l fac doar de 10 minute pentru că nu mai am foarte multă baterie. Și uite, durează jumătate de oră să se facă. Și până editez puțin. Pentru că poza pe care voi o să o vedeți la început, aia cu nu fac promovării, aia durează să o pun și după ce o pun durează mult să se descarce acolo, să se downloadeze.
văd că durează până găsesc. Mai dau de 3 ori dacă nu o pun pe pauză și revin când îi găsesc. E bine. Bine că adică nu e chiar maxat, dar e destul de bun. Încercăm asta, nu. De ce? Punem giganți aici. Știu, un uis, câțiva uis pe aici. Bine, giganții mor rapid. Uzi în spate, arcașii, castelul. Mă grăbesc. Și acum ăștia uicii. Că scheleți fac. Sunt frumoși. Baloanele alea sunt cam inutile acolo, n-au distrus nimic, uitați. Asta este, am un rage aici, uitați ce este acolo. Câți uici, câți scheleți, toate trupele mele sunt acolo, regină, rege, tot. Îl bag aici un spell de heal acolo. E bine și nu. Dacă nu iau tot loot-ul, că văd că colectoarele sunt în colțuri. Au damage. Și un rage aici pe tot ce am. Toate trupele mele, regină, rege, giganți, witch, scheleți. Dau mulți scheleții cu rage. Băgăm power-ul și pe king. Nu mă așteptam să dau atât de mult la Soto. Adică bine, până acum nu am foarte mult, doar 65, însă o să dau mai mult. Bine, un witch nu are un damage foarte mare, după cum vedeți. Uitați cât dă. Dă chiar foarte puțin. Însă spawnează destul de repede scheleții care iau damage. După cum vedeți, uitați cât de repede dau un gard. Și sunt doar 3 micuți. Șansele de a-i lua Dark-ul tot, de fapt nu doar Dark-ul, și toate resursele sunt destul de mari. Am power-ul pe regină, care știți cu toții că are un damage foarte mare. Nu mi-au omorât scheleții. Ba da, mi-au omorât acum. Uite, nu mai sunt cine știe ce, totul depinde din regina asta. Mai așteptăm puțin. Uite, acum dăm power. Mortalul moare. Da, i-am dat 3 stele la baza asta cu trupele astea, nu mă așteptam. Sunt buni și uite ăștia, da. Poți să dai 3 stele, dar bineînțeles are și garduri de 7. Dacă era maxa, nu puteam să-i dau. Punem și poțiunea asta acolo, că nu prea avem nevoie de ea. Trebuie să mai dăm un atac, măcar 3 atacuri. Să le punem iar. Farm 2. 3. Gata. Eu am 38% baterie, dar mi-a început chiar să se închidă la 20 direct. Colectăm astea, bum. Revenim când se fac. De fapt, aici mai facem niște gărdulețe. Că eu asta acum fac cu resursele pe care le câștig. Și cred că mai pot unul. Da, doar. Revin când se fac trupele. S-au făcut trupele. Hai să începem să atacăm iar. Al 3-lea atac. Sper să găsesc destul de repede, să nu stau mult să caut. Până acum deloc. N-am găsit adversari cu resurse multe. Unii aveau, însă le aveam în colectoare. Nu în colectoare, în storage-uri. Asta nu pot să-l atac. $3000 de dark, dar nu pot să-i iau. Mai caut încă 20 de secunde după pun pe pauză dacă nu găsesc. Nu are rost să stau să caut 2 minute sau poate chiar 3. E bine, e bine. Are dark. Facem așa. Fiindcă are dark, nu putem să nu-l atacăm. Și după ne distrăm și cu witch. Îl luăm de aici. Cred că o să dăm fail la nu mai avem ația giganți, dar nu contează, îl atacăm așa.
Ne distrăm și noi. Punem witch. Full witch. Hai, Sergiu, să vezi tu. Așa. Punem king cu regina. Spawnează foarte mulți scheleți. Deci punem spelul de heal. Foarte mulți scheleți. O bombă. Bine că a bubuit doar un arcaș. Acum băgăm spelul de aici. Uitați că scheleți. Foarte frumos aia, am luat. Am luat, dar cu nu mă așteptam. Foarte bine. Și mai am aici witch. Reușesc să-i dau 2 stele. De fapt, i-am dat TH-ul, dar o să-i dau 2 stele oricum. Băgăm și un rage aici. Chiar mișto eventul ăsta. Cu 7%, hai cu stea. Încă una. 49, păi i-am luat-o, dar cu asta e tot ce contează. Mai ia puțin elixir și putem să ieșim din atac, mai am doar regin. 3800 de dark, aproape 4000. Chiar se merită să farmez cu witch. 30, l-am și făcut în video ăsta. Cum eu o să mai pun aici? O să mai farmez. Ori l-am câștigat, încă nu s-a mai dat. Pe cam acesta a fost și episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. La 15 like-uri fac următorul videoclip. Ne auzim în episodul viitor.